diplome și burse pentru cei mai buni dintre cei mai buni. Peste 240 de elevi cu rezultate foarte bune la învățătură și performanțe sportive din Bacău au primit diplomele de excelență și bursele școlare acordate de Consiliul Local. Mai precis, 153 de elevi meritoși și performări la sport din cadrul Colegiului Tehnic de Comunicații NV Carpen au fost recompensați cu diploma de excelență, diploma de performanță și diploma de merit, dar și cu burse care variază între 80 și 150 de lei în funcție de rezultate. Recompensați pentru rezultatele deosebite au fost și 51 de elevi din cadrul Colegiului Mihai Eminescu și 39 de elevi de la școala Ion Creangă. E vorba de valori foarte, foarte mari ale acestor burse. Eu am socotit numai pentru școala noastră. Sunt 153 de elevi care vor beneficia de burse de merit, burse de excelență, valoarea premiilor, valoarea acestor burse fiind de peste 220 de milioane de lei. Închipuiți-vă ce înseamnă la nivelul întregului Bacău. Și eu zic că s-au gândit bine cei care conduc urbea noastră ca în afară de ceea ce constituie prioritate de obicei, cazurile sociale și alte lucruri de genul acesta, să se gândească și la cei care ne reprezintă. Și eu zic că în școala noastră sunt mulți copii buni. Anul acesta, prin acordarea acestor burse, într-un număr de 3 ori mai mare față de anul trecut, este cu atât mai meritorie pentru că trecem printr-un an greu, din punct de vedere fiscal, în casele bugetare foarte mici. Elevii mândri de rezultatele obținute recunosc că existența burselor constituie un stimulent menit să crească concurența între ei, implicit obținerea de rezultate mai bune la învățătură. Părerile nu sunt însă unanime, unii bursieri considerând că depinde de la caz la caz, elevii conștiincioși învățând chiar și dacă nu s-ar acorda aceste burse. Te stimulează faptul că se acordă aceste burse pentru a învăța mai bine? Da, într-o oarecare măsură, da. Colegii la clasă, concurența e mai acerbă? Puțin. Ești mai motivată să înveți bine știind că la sfârșit vei lua această bursă? Da, și aceasta, dar și datorită pentru a ști cât mai multe. Am învățat cât mai multe, nu datorită acestor bani sau aceste burse pe care o iau, ci și am învățat cât mai multe lucruri pentru a deveni ceva în viață. La clasă e concurența mai acerbă de când se dau aceste burse? De la începutul anului e chiar, nu mai neapărat din cauza acestor burse, ci de la începutul anului am concurență cu Pedel, cu Petru. Dacă e prima dată când obții această bursă, deja consider că e un stimulant acordarea ei. Din punct de vedere al elevilor, cred că este un stimulant și nu este prima oară, am mai obținut și în vara anul trecut. La clasă observi o concurență mai acerbă de când se acordă aceste burse? Nu. Depinde de interesul elevilor și de fiecare, cum gândește fiecare. Elevii băcăuani sunt, se pare, singurii din țară care beneficiază de astfel de stimulente pentru rezultatele foarte bune la învățătură și performanțele sportive, bursele acordându-se cu un semestru decalaj. Pentru rezultatele obținute în acest semestru, elevii vor fi premiați în semestrul 2 al anului școlar. Anul acesta școlar, numărul burselor acordate de Consiliul Local elevilor băcăuani s-a triplat față de anii anteriori.